Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii iulie. Eu sunt Ana Fotescu și vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale lunii ce urmează parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți ascendentul și luna amplasate în harta natală, bineînțeles dacă vă cunoașteți aceste elemente, pentru că în modul acesta veți putea obține o imagine cât mai amplă asupra modului în care parcursul vostru se va desfășura în luna iulie. De asemenea, vreau să vă informez că acesta este un horoscop general, un horoscop informativ. Pentru analize detaliate, pentru analize individuale, vă invit să accesați secțiunea magazin a site-ului meu www.terapieprin-astrologie.ro, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi. Prin intermediul acestora veți putea descoperi răspunsuri la întrebări existențiale, la întrebări care au legătură cu planul iubirii, cu planul financiar, cu vocația voastră, cu menirea voastră pe acest pământ, cu planul sănătății, al sexualității, dar și cu modul în care interacționați cu cei din jurul vostru. De asemenea, tot prin intermediul astrologiei puteți intra în contact cu detalii legate de karma pe care o aveți sau cu care ați venit în această existență și de toate chestiunile care țin inclusiv de aspectul previzional al vieții voastre. Așadar, dragii mei, mă găsiți și pe rețelele de socializare, Facebook și Instagram cu terapie prin astrologie și dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna iulie. Bun găsit, dragi nativă, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii iulie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale în această zodie. De asemenea, vă invit să urmăriți acest video și dacă aveți pe cineva apropiat născut în acest semn zodiacal, astfel încât să aflați cum va fi parcursul său pe durata lunii iulie. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi începutul de lună este unul foarte interesant, asta pentru că pe data de 29 iunie, Lilith, luna neagră, care a stat în semnul vostru zodiacal aproximativ 9 luni de zile, a părăsit zodia voastră și a trecut în zodia Balanță. Așadar, încărcătura lunii negre s-a disipat din semnul vostru și veți rămâne cu energia care vă pune în legătură cu ideea de parteneriat, de căsătorie acolo unde este cazul sau de relații pe termen lung. În prima parte a lunii, pentru voi, focusul este pe propria persoană, pe modul în care vă raportați voi la partenerul de cuplu. Pentru cei dintre voi care vă aflați într-o relație, a venit momentul să înțelegeți mai bine ce vă doriți de la partenerul vostru, cum vă simțiți voi în raport cu partenerul de cuplu, care sunt punctele forte și punctele mai puțin forte din relația voastră, ce anume puteți îmbunătăți voi la propria persoană, astfel încât lucrurile să funcționeze mai bine între voi și partenerii voștri. De asemenea, poate că cei de lângă voi vor contribui direct la dezvoltarea voastră personală. Poate că a venit momentul să vă ajute cu o anumită atitudine sau cu chestiuni mai concrete, astfel încât voi să căpătați mai multă încredere în forțele proprii, să deveniți mai vizibili în proprii ochi, să fiți mai conștienți de calitățile voastre și de ceea ce reprezentați voi pentru cei de lângă voi. Pentru cei dintre voi care sunteți singuri, ei bine, este un moment interesant începutul de lună iulie, pentru că în atenția voastră apare ceva mai intens acest subiect. Adică veți simți nevoia de a vă conecta mai mult la ideea de relație, de partener de lungă durată. Doar că prin natura voastră extrem de analitică, de perfecționistă, aveți tendința să deveniți atât de critici până când vă descurajați și nu mai treceți la acțiune și cumva nu mai lăsați lucrurile să-și intre în flux. Așa că încercați pe cât posibil să reflectați la modul în care percepeți voi ideea de cuplu și să înțelegeți că nu există nici relația perfectă, nici partenerul perfect și că este important să vedeți la ce anume puteți face niște compromisuri astfel încât să primiți pe cineva în viețile voastre.
În partea de mijloc a lunii, lucrurile devin mai intense pentru că în intervalul 10-12 iulie luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi mai emotivi, mai sensibili, mai irascibili, iar acest lucru va amplifica stările din plan subconștient. Adică, dacă acolo ați tot acumulat anumite nemulțumiri, dacă legate de ideea de partener, de cuplu, acum, pe mijloc de lună, ele vor ieși la suprafață ceva mai intens. Asta pentru că poate că le-ați tot amânat sau cumva le-ați băgat sub preș. N-ați vrut așa să admiteți că există niște probleme în cupluri din care faceți parte. Ați vrut cumva să înfrumusețați realitatea. Ei bine, în mijlocul lunii iulie vă cam aduce la suprafață acele chestiuni care vă supără cu adevărat, acele chestiuni de care sunteți nemulțumiți. Și a venit momentul să le comunicați. Însă este foarte important să lăsați să treacă puțin acest tranzit, pentru că riscați să fiți destul de dramatici, să vă duceți în zona de victimizare foarte mult. Este posibil de asemenea să întâmpinați un soi de ostilitate din partea celui de lângă voi, să aveți senzația aceasta de autoritate manifestată destul de intens din partea partenerului și practic să vă creeze o stare de inhibare, să nu vă mai simțiți în elementul vostru, astfel încât să spuneți real ce aveți pe suflet. Așa că așteptați să se liniștească puțin apele, să treacă luna de semnul vostru zodiacal, astfel încât să fiți puțin mai clari. Este totuși o fază a lunii bună, pentru că este imediat după faza de lună nouă din Zodiac, din data de 6 iulie, și asta înseamnă că vorbim despre o energie mai ușoară, despre o energie care vorbește despre noi începuturi, care vorbește despre posibilitatea de a iniția, de a ne exprima într-un mod mai liber. Așa că se pot revela anumite emoții reprimate, se pot revela anumite chestiuni de o sensibilitate foarte mare pentru voi și care se cer cunoscute. Adică aveți nevoie acum să-l puneți în temă și pe cel de lângă voi, pentru că voi ați interiorizat foarte mult anumite trăiri, anumite sentimente și doar ați acumulat frustrare. Da? Așa că încercați pe cât posibil să discutați cu calmitate cu cel de lângă voi și să găsiți un limbaj comun, astfel încât să vă eliberați și voi de toată încărcătura acumulată, dar și cel de lângă voi să înțeleagă ce anume vă nemulțumește, ce anume vă supără și împreună să găsiți soluțiile potrivite pentru a merge mai departe. Finalul de lună este ceva mai liniștit, mai ales că pe data de 26 iulie Mercur intră în semnul vostru zodiacal, este în domiciliul său, se simte bine la el acasă, așa că veți fi în vervă în raport cu prietenii voștri, cu colegii voștri, veți fi mai sociabili, mai dornici să comunicați, doar că atenția va fi și mai mare pe detalii. Cu Mercur în semnul vostru veți fi foarte atenți la ceea ce spun cei din jurul vostru, la modul în care o spun, ce au vrut să spună, care a fost substratul din spatele anumitor replici și tot așa. Deci veți căuta cumva să găsiți tot felul de hachițe, dacă pot să spun așa, în interacțiunile cu cei din jurul vostru, în dialogul cu cei din jurul vostru. Problemele de ordin emoțional, din plan subconștient, vor persista și pe final de lună, pentru că vă simțiți cumva blocați, vă simțiți înstrăinați, izolați de persoana iubită. Fie că vorbim de o distanță fizică, fie că vorbim de o distanță emoțională care s-a creat între voi, fie că există o barieră de comunicare sau orice reprezintă pentru voi acest blocaj de a fi în contact cu persoana iubită, vă poate stresa destul de tare. Dar cu Mercur, așa cum v-am spus, care se află în semnul vostru zodiacal, beneficiați de o comunicare mult mai clară. Deci cumva veți reuși să vă expuneți trăirile, emoțiile, gândurile într-un mod mult mai precis, mult mai exact și atunci vă veți face înțeleși. Iar acest lucru va veni cu, bineînțeles, și cu extrem de multe beneficii, pentru că veți găsi soluții comune, veți găsi înțelegerea de care aveți nevoie și cumva lucrurile se vor așeza. Dar trebuie să aveți puțină răbdare, fiindcă aceste tranzite astrale, normal, creează și un pic de forfotă, ca să zic așa, dar păstrați-vă încrederea că lucrurile se vor așeza și dacă
nu simțiți că puteți comunica cu claritate și cu calmitate ceea ce aveți de comunicat, mai bine retrăgeți-vă câteva zile până când lucrurile devin clare, iar apoi să le puteți comunica cât mai benefic, da, pentru relația din care faceți parte. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Fecioară în luna iulie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol. De această dată am ales oracolul celor 12 arhangheli. Sunt foarte curioasă să văd ce arhanghel sau ce arhangheli vă vor călăuzi pe durata lunii iulie. Un card a vrut deja să iasă. Ok, și al doilea card? Da. Wow, la voi e mult verde. La voi este despre vindecare și, într-adevăr, l-avem aici și pe Arhanghelul Rafael, care este Arhanghelul Vindecării, cardul cu numărul 24, simțul umorului pentru voi. Te ajut să manifesti simțul umorului, jucăușenia pură, voioșenia, spontaneitatea, bucuria, optimismul și speranța divină. Da? Pentru voi, după atâta, să zic, stres interior, atâta agitație, vine cumva Arhanghelul Rafael să vă invite puțin la joacă, să ieșiți din seriozitatea asta maximă în care ați intrat și în care tratați tot ce se întâmplă în viața voastră, cu care tratați tot ce se întâmplă în viața voastră. Cel de-al doilea card este cel cu numărul 54 și vorbește despre comuniunea sublimă cu natura, darul Arhanghelului Ariel. Arhanghelul Ariel ne pune în contact cu animăluțele, cu natura. Te ajut să intri în comuniune cu misterele naturii, cu spiritele sale benefic inspiratoare și cu energiile sale profund regenerante, vindecătoare și echilibrante. Iată! Da? Cât de frumos! Deci, pentru voi se cere această vindecare interioară și puțină relaxare. Dacă aveți posibilitatea să vă luați concediu sau să vă conectați cu natura, ar fi ideal pentru liniștea voastră interioară. Bun, dragilor, acestea sunt și mesajele cardurilor. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna iulie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!